Luna martie este una din cele mai importante perioade pentru lucrările de îngrijire și întreținere a livezii. Agronomul Boris Cristiani, hâșdieni, spune că e cea mai potrivită lună a anului pentru plantarea pomelor, a arbuștelor fructiferi, iar în livadă omul mereu are ce face. Una din livezile cu care se mândresc hâșdienii are peste 8 hectare și în acest an ar putea oferi o roadă pe măsură, care i-ar răsplăti din plin pentru munca depusă. Astăzi, agricultorii munceau cu zor la tăierile de formare a coroanei. Cum se efectuează o tăiere corectă, aflați în reportajul realizat de colegii mei. În raionul Grodeni sunt peste 1100 de hectare de livezi. În fiecare primăvară, agricultorii adună frunzele uscate și ramurile căzute. Văruirea trunchiurilor este o altă lucrare ce se face pentru distrugerea ouălor de insecte și a paraziților care se află în crăpăturile din scoarță. Astăzi, agricultorii din livada gospodăriei Bogalecom efectuau tăierile. Aici sunt două ramuri de schelet care se află la 45 de grade față de rând și în partea asta tot două ramuri de schelet, tot așa în formă de X primește, da? În formă de X. Mai sus este în formă de ax, unde sunt crengele de poluschelet, deci unde ele se schimbă peste 4-5 ani de zile. Deci principalul care este? Principalul este ca noi să formăm, să avem o 30% din crenguțe de un an de zile, care asta este roada la anul viitor. Deci să avem o 30% din lemn de 4-5 ani de zile, care ele dau o roadă. Și tot așa vreo 30% din lemn de mulți ani. Deci roada se formează, cum am spus, pe crenguțele de 2-4 ani de zile. Deci aici crenguța de anul trecut are 1 an de zile, aici are 2 și aici are 3. Deci 3-4 ani de zile formează roada, vedeți că și este roada de mugul de rod pe crenguțele astea și peste 3 sau 4 ani de zile creanga care a dat roadă se înlătură la o crenguță care merge în lateral sau la un încep de până la 10 cm. Potrivit specialiștilor în pomicultură, formarea unei coroane se realizează în 3-4 ani de la plantare, prin diverse operații de modificare a poziției de creștere a ramurilor, prin tăieri propriu-zise, prin scurtări sau suprimări de ramuri. Tăierile de întinerire se execută iarna sau la sfârșitul iernii. Agricultorii ne-au oferit și câteva sfaturi pentru o tăiere corectă. Una peste alta nu se lasă și principalul și rănit, cum se scape, să luăm baza, cum trebuie. Să facem formarea copacului. Asta e creanga de 3 ani. Asta e de anul precedent, a doilea sau de anul trecut e 3. Așteptați roadă bună în anul ăsta. Dacă și nu și îngheță, și roadă. Anul a fost îngheț și nu prea a fost roadă. A fost de puțin, cu înghețat pe floare. Dacă se prevede cum climat și bun, și căldură să nu îngheță, cred că și că e livada, pomii de 6 ani. Livada noastră e de 6 ani. E livada tânără. Și ea nu s-a trebuie să întrerod. E și anul într-adevăr, dar nu a fost îngheța floare. Dacă îi lăsăm baza, e normal. Asta îi luăm, curățăm întâi cât bază, cât trebuie. Aici îi lăsăm roadă. Curățăm creanga asta cât. Ne ducem mai departe. Aici e de rod, lăsăm. Creanga e tinerică. Asta la fel. Asta îți ducem jos, o luăm. Asta totul nu-i de folos. Asta. Am terminat cu asta, ne mutăm la următoare.
La toate tipurile de livadă, când este vorba de tăieri, deformare și rodire, trebuie să păstrăm echilibru în coroana pomilor. Întotdeauna lăstarii lateral de pe tulpină și șarpante trebuie să fie în centimetri, o treime din axul pe care sunt înserați, măsurat la baza lăstarului. Eliminarea acestuia se face anual la cep, în așa fel încât să eliminăm maximum 2 lăstari pe fiecare etaj, urmărind formarea a 3 etaje la levezele intensive și superintensive, iar la cele clasice a unui vas cu maximum 3 șarpante.